aceea. Da. Las mai bine joacă. Da, mai bine să joc. Lemic. Întâlnesc? Să îi învețim. Ține. Învețim? Țuculețăi? Țuculeț? Nu prea delicios. Nu-i prea delicios. O leacă delicios. Să-l fac o leacă delicios? Să vă arăt. Vedem acum să mâncăm pizza. Bravo! Pizza cu meduze. Ce face mama acolo, Lucas? Filipițiule. Cum ai zis? Filipițiule. Cața, limb. Limba aceea. Cum ai spus? Mâncați așa în buța, ți-am zis. Aici am tăiat o leacă înăuntru. Nu-i nimic. Leacă delicios? Da. Poftim. Pentru nono. Ia vezi, acum e delicios, cred. Ia gustă și vezi. Așa cu ăsta de pe ăla. Mă prins adresa. Cine? Jean, cu ăsta. Mă rog, cu viagă, cu piene, se înlași, mă.